la un nou episod pe canal. Astăzi suntem împreună cu Robert. Bună. Și cu Alex, cred. Alex? Ok. Da, cred că l-ați auzit și pe el. Ok, hai să începem, ne vom juca Among Us. Și Robert este destul de pro pe acest joculeț. Și ca invitat al meu, ar vrea să-mi zic el codul de data asta. Ok. Da. Înainte să începem, vă rog să dați un mare like și un mare subscribe, pentru mine înseamnă foarte mult. Fii atent, ce zic acum? Da. NG. Da. VH. Da, WH. SQ. Hai că am băgat. Da, 10 din 10 sau n-am putut să intru. Caut altul. Sau hai. Da. Cred că erau 10. NG, da. WH. Da. SQ. Și atât. Dar nu pot să intru, caut alt. Sau hai, caut eu. Sau să Caut eu. Deci. Acum intru pe 1. Codul este KLZ. BWQ. Gata. Apropo, mi-am luat pălările noi. Uite. Bine și eu. Am reușit. În sfârșit. Ăsta este Alex, fratele tău. Da. Aha, ok, fine, ați intrat amândoi. Ok, hai să facă 10 rapid. O să dăm ceva de genul a 2 meciuri, așa cum am spus și în meciul anterior. Matei, dar Câți ce? 2. Noi jucăm cu 2, cum joacă și Rafa și ceilalți români. Fiindcă cu 2 e cel mai balance. Pentru că 10 și cu 2 fac cam rapid. Da, sunt Cromet din nou. Da. Hai să nu mai 5 pentru că... Dar nu mai 5 suntem, că e ridicol. Și nu zicem dacă suntem omorâți. Regula de aur. Da. De ce? Bă, ducem în cealaltă parte să fac reactorul. Am tăiat cu asta de aici. Și eu l-am pe ăsta. Cum adică? Cum o nimerit? Hai. Deci Pinky e safe. Da. Deci facem Medscan. Deci m-am văzut intrând în men. Eu cum sunt Matei. E Matei. Ba nu sunt eu. Is Robert. Asta. Skip el Mao. Alo, Robert, mai ești cu noi? Ok. Da, ok. Hai că nu te... Ba nu sunt eu. Era Yellow. O ucis în fața mea. Era Yellow. Ba nu era Yellow, o ucis în fața mea. El nu a venit în specimen. Da, că eu știu cine a venit. A venit, deci erai tu cu Alex. După m-am dus eu în specimen și v-ați dus să jucăm amândoi. L-am văzut pe Alex întins pe jos. Și după, pe tine nu te mai văzut. Păi nu eram acolo. Eu eram în laborator. Hai, votează. Nu pe mine! De ce eu? Nu sunt nevinovat. Bă, eu sunt nevinovat. Eu eram nevinovat.
Haide, mă! Ce ghinion am. Și mai sunt doar eu cu... De fapt nu zic cine e al doilea impostor, știi? Nu, de fapt... Da. Aproape ziceam, hai că... Eu... Închidă... Uite, dar cred că este aici. Cine crezi că este? Cine crezi că este? Eu cred că e Dark Blue. Dark Blue? Suspected. Da, Intrat aici Dark Blue. am înțeles. Mă duc pe aici, nu fac lumina. Deci dacă el nu face lumina, înseamnă că el. Sunt doar eu cu el, mai bine plec. Poate face aici. Da. Fugi de acolo. Dar de unde știu că nu e el? E că nu suspect. De ce e negru? Cred că ești cu albastru aici. Sunt safe. E safe. Nu, albastru e deschis. Da, albastru e safe, din câte vezi. Albastru e safe. Să fie Lime. Uite-l cum stă, adică zici că vrea să dea sabotaj sau ceva de genul, știi? Nu, eu cred că e negru. Negru. Dacă sunt grupați, n-are ce să facă. Sau cu blue. Eu cred că este Lime. Eu nu. Știam eu. Da, el era colegul meu. El era. E negru. Și acum îl acuză pe negru. Well play, brother. Îl acuză pe negru. Sorry, Joe. Let's go, bro. E win. No, Kevi. Nu e Kevi. Kevi safe. Really, boss. Kevi safe. Scriu pe chat-ul fantomelor. Kevi safe, el Mao. Eu eram prietenul negru. What? N-am înțeles. Ce? Nu știam. Nici nu mi-am dat seama. LOL, l-a votat pe negru. L-a votat pe negru. Prostovani. Nu știu. Eu mai mult am stat cu blue. Nu, mai mult am stat cu galben. Eu. Hai că termin și eu testul din specimen. Păi fă poate câștigați la task-uri, dar chiar nu cred. Sunteți morți. Purple mai are un kill de făcut și câștigă. Da, văd și eu. Mai are doar un kill. E nasol mai ales cu... Acum Purple se ducă la campat. Gata, bine mă, win, impostores. Bine. Da. Da, păi tu nu ești cel mai nou player de pe Among Us. Eu așa-mi place să fiu. Fii atent, deci cu costumul ăsta 100% impostor. Cu costumul ăsta 100% impostor. Vezi că puțin internet. Eu? Da. Păi da, sunt camera mea în studioul meu și da, poate am niște probleme. Dar mai apucăm să mai dăm un match, să fie ceva, episodul să aibă ceva gen 15 minute. Adică încă un match de dat. Da. Știi? 2. Hai că abia aștept ca să mai joc și ultimul match. Da. Următorul match. Nu știu dacă e. Și... Păi următoarele meciuri, dacă mai vrem să ne mai jucăm, ne jucăm off-camera. Doar 2 pot să încar pe YouTube. Dar ne mai jucăm off-camera dacă mai vrei meciuri cu mine. Da, o să facem episoade cu Among Us împreună. Da, facem. Numai că îmi trebuie 2 telefoane de fiecare dată. Nu zicem ce suntem, nu zicem. Alex râde, când el râde cam suspect. Alex impostorul. Da, cred. Am făcut primul task. Kill me, El Mao. Kill me. Da, ești safe. Te-am văzut cum ai făcut safe. Am murit. Is you safe, nu? Ok. Where? No, bă. Hai că o am cu engleza. On the floor. Pe podea.
Is Lime. Is Alex. Alex kinda sus. Alex kinda sus. Atâta zic. Ce dovezeai? De știu, n-am Ce știut. dovezeam? Am omorât pe cineva. Nu știu, nu. Ba da, cred că ai omorât că-s doi morți, știi? Am omorât pe altcineva. Ok, bine, bine. Gata. Bine, dar nu mă targeta, te rog, nu mă targeta, lasă-mă în pace. Fă-ți treaba ta de impostor sau de crewmate. Cine Cum ai că cine e? Eu dau skip, nu știu. Nu știu cine este. Da, Saiyan e suspect, sincer, fiindcă era cu mine și efectiv mă urmărea, adică nu făcea nimic. Dar de cine e negru? Negru nu spune nimic, nu e negru. Da, știu. Nu e negru. Ba da. Ba da. Era? Da, era negru. Ok, am lăsat din nou office. E, noroc că sunt cu el. Și eu am viețe. Ești cam suspect așa, Robert. Robert, ești cam suspect așa, highlights. Dar mi-am făcut testurile. Bine, bine. Cred că ești tu. Sunt în Eu sunt la lights, singur. Eu singur la lights. cu mine. Mi-am făcut. Nu Sunt cu Alex. Și cu alții. Da, sunt cu Alex. Și cu Mov, și cu... N-ar fi bine să stau numai cu Alex. Fiindcă nu știu de ce este în stare. Nu se poate să vede aici. Cam greu meciul ăsta. Da, e Alex. Da, ele. L-am prins. Dar n-am spus, am spus după ce ai dat, după ce a dat report, Robert. Robert a dat report. Eu te-am omorât acolo și după Purple făcea un test și nu m-a văzut. Da, nu ți-am reproșat ceva, Alex, dar Robert a dat report. Lasă că nu mai ai ce să faci. Te-ai înghițit. Bă, dar ce ușor a fost meciul ăsta. Ba nu, a fost greuț. Da. Ok, hai să mai dăm un match. Da. Sau de fapt, nu, mai suntem în minutul 13. Ok, bun, și când acest episod eu vă zic la revedere, sunt Mateit și vă zic o după amiază plăcută. La revedere. La revedere, Robert. Pa. Pa.